Cu ăsta va fi obiul cu tralalelo, tralala. Hai să încercăm să-l facem. Checkpoint fix de-abia. Ok. Ignorați ce se aude. Nu contează. Hai să dau mai tare. Ce muzică. Stai să dau muzica mai încet. Știi ce? Mă duc la setări și dau muzica mai încet. Acum mai bine. Da. 100% vă facem și concursul de construit ca l-am promis. La nivelul 3. În fiecare checkpoint cred că se adă un nivel. Așa cred. Tralalelo, tralala. Am picat. Clasic. Oricum mi se mai dezactivează netul. Și nu cred că o să poate face pe tot din cauza lui, uite ce a pățit. Bă! Nu mai te poți băga, bă! Sau el era, măcar. Nu mai știu. Scrieți în comentarii. Sau dau eu din videoclip, nu știu. Dacă el era. Sunt la nivelul 7. Că am făcut și episodul cu Obi Bombardino Crocodilo, să vă uitați. Nu suport asta. Pe aici era? Da, cred că pe aici. Nu suport când când mor, adică. Nu-mi place. Sunt puțin la obiuri, cred. Cred că după acest episod o să cer să mă antrenez puțin mai mult la obiuri. Da. Cuburi Lego. Pâr patapim. Știți aia? Pâr patapim. Trebuie să o știți. Cred că o știe toți acum. Pâr patapim. Patonii nu știu. Că... Cred că... Și oricum, scrieți-mi în comentarii care e brain rot-ul vostru preferat. Al meu sincer este Bombardino Crocodilo. Ăla e preferatul meu. Nu suport asta, dar ok. Asta e. Bă, sunt nu brău. Cui a venit ideea să bage laserele la ea? Oricum, am făcut și cu Bombardino Crocodilo Obi, dar n-am putut să-l fac pe tot, că mi s-a desactivat netul, din păcate, și... Tralalelo, tralala, durează mult mai mult episodul ăsta decât ăla. Da, durează mult mai mult. Că la durează doar 3 minute și atât. Și asta până acum a trecut 4 minute. Să nu umple asta puțin. N-am reușit până la... N-ați văzut nimic, ok? Vă prefaceți că n-ați văzut nimic. Acum trebuie să le ghicim. Da, sunt prea bula asta. Că și la Bombardino Crocodilo era uimit. Cum bă l-a ghicit? Ok, laserul ăsta stă pe loc. Să ghicesc, o să mi se dezactivează netul, nu? Mi-e dezactivat, dar măcar ține, nu? Și cam acesta a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut, like și subscribe. Ne vedem data viitoare, pa, pa!